Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod, dar și sezon, având în vedere că suntem la începutul acestui an, Wines of Romania Podcast. Sunt Marinela Ardelean și astăzi vă invit la Palat, în Palatul Bragadiru, unde vom înregistra acest podcast. De ce aici? Acest palat găzduiește Teatrul Godot, dar și The Great Hill Society Club. Astăzi l-am invitat pe coproprietarul cramei Gramofon, Marcel Pascu. Da. Bine ai venit la Wines of Romania Podcast. Bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Ce o să facem în următoarele minute? O să dezvăluim cum a luat ființă Gramofon Wine. Și o să gustăm și eu. Fetească neagră, vinul nostru Fanion. Dragilor, ceea ce nu v-am spus și vă spun acum, Wines of Romania Podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc, dezvoltat de Carrefour România, iar Gramofon are un vin absolut superb, un Chardonnay Vals, în cadrul acestui program pe care vă invit să îl descoperiți. Hai să ne acomodăm într-o încăpere aici alăturată, astfel încât să-i lăsăm să desăvârșească ultimile pregătiri în 2 ore, într-o oră. Peste cât timp începe? O oră și un pic. O oră și un pic. Hai! Marcel, bine ai venit! Bună seara, mulțumesc foarte mult de invitație. Trebuie să recunosc că am emoții, de obicei sunt pe scenă, în care cânt, sunt într-o trupă, într-o formație, într-o orchestră. Acum sunt aici, pe scaun, alături de tine și să vă povestesc, dacă doriți, ceva despre Gramofon. Marcel, vreau să-ți spun că o scenă mai bună și mai faină pentru vinul românesc, cred, e greu de găsită astăzi, așadar nu cred că e foarte, foarte mare diferența. Vorbim tot despre artă și vinul este o artă, iar la voi acasă chiar demonstrați acest lucru, dar mă bucur că ai emoții. Da, sper să fie benefice, de obicei sunt benefice emoțiile. Da, Gramofon a fost și va fi tot timpul crama care va sta alături de cultură. Fie că vorbim de cultura muzicală, activitățile care le facem noi acolo, fie că vorbim de arta în sine, propriu pictură. Asociatul meu, Marcel, este un pasionat și un fin cunoscător al artelor plastice românești. Și nu numai. Știți ce i-am zis înainte să înceapă podcastul? Zice, am avut atâtea interviuri și la cramă și vizite. A vorbit Marcel Vulpoia de atâtea ori despre Gramofon. Ce mai pot să zic? Și am spus, poți să zici și trebuie să zici foarte multe pentru că vă completați extraordinar de bine, iar ceea ce este vizibil pentru noi, ceea ce aveți foarte mult în comun este chiar arta, iar având în vedere eticheta, numele Marcel Pascu, Marcel Vulpoi, da. Sunt foarte multe, n-aș vrea să spun neapărat coincidențe, dar curiozități pe care mi-ar plăcea să le povestim în următoarele minute. Dar nu înainte de a începe anul, așa cum se cuvine, zic eu, cu la mulți ani. La mulți ani și mult succes cu Wine of Romania și cu podcastul minunat pe care îl faci. La fel vă urez și vouă cu feteasca neagră reușită, chardonnay-urile, vinurile voastre faine și cu ceea ce urmează să se întâmple în acest an la cramă. La mulți ani! Ai vrut să pui paharul jos, nu? Niciodată după ce ai închinat mi-am dat seama la timp. Marcel, hai să începem cu începutul. De ce Gramofon? Numele, de unde s-a născut numele Gramofon pentru această cramă? Gramofon. Probabil că am mai spus și în alte dăți și spun și acum. Am făcut o asociere între sticla de vin și discul de vinil. Dacă în spatele unei sticle de vin stă o întreagă echipă, de la viticultori, oameni care lucrează în vie, enologi, în cramă, în design și este un produs finit, la fel în spatele unui disc stă o întreagă echipă de la inginer de sunet, dirijor, orchestrator, formație și așa mai departe. Și la fel cum o piesă muzicală îți dă o anumită emoție în funcție de starea pe care o ai, aceeași piesă muzicală, la fel și sticla de vin o percepe altfel în funcție de cu cine o degusti, ce stare ai, cu cine ești și am văzut o asemănare între ele.
Și de aici s-a născut brandul Gramofon. Într-o discuție amicală, la un moment dat, o aveam cu Gabi Lăcureanu, enologul cu care colaborăm, și am convenit că, dom'le, mi s-ar potrivi acest brand. În ce an s-a născut povestea În Gramofon? 2015. Cum s-a născut povestea Gramofon? În 2015 am vinificat prima dată. Plantația de vițe de vie o avem undeva din anii 2010, 2011, 2012. N-am fost foarte convins la momentul respectiv că o să fac vin. Vreau să fac decât așa cum făceam noi pentru prieteni și pentru cunoștințe și restul să vindem struguri la niște crame care puteau să facă lucrul ăsta și cu siguranță îl făceau foarte bine. Dar nu am fost destul de, destul de bun, ca să zic așa, încât să pot să vând strugurii sub marja de profit. Și atunci am fost nevoit, luând mai puțin bani pe kilogramul de strugure față de cât investeam, am zis, băi, atunci trebuie să intru în gura leilor, să încep să fac vin. Și în 2015 am produs 12.000 de litri de vin și uite, acum facem 120.000. Deci a fost o creștere exponențială și am crescut foarte mult după ce m-am asociat cu Marcel. Deci în 2019, de la an la an am crescut de la 60.000 de sticle, 80.000, 100, 120, 140.000 de sticle. Care este partea cea mai faină în asocierea cu Marcel și unde sunt provocările cele mai mari? Partea cea mai faină este că, chiar dacă venim de medii diferite, cum ai spus și tu, dragostea pentru cultură și pentru artă ne-a unit. Cred că avem un simț al umorului care se completează unul cu altul și atunci toate întâlnirile noastre sunt spumoase, ca să zic așa. Și el stăpânește foarte bine partea cu brandul, cu promovarea brandului, drept dovadă că vizibilitatea brandului a crescut foarte mult la nivel național, încercăm și internațional prin Canada, prin America, prin alte țări. În Germania chiar mai nou avem o promisiune pentru Franța, dar nu o dezvălui. Și cam așa sunt lucrurile cu noi. Când e greu? Greu e tot timpul. Atunci când e ușor? Da, e greu și ușor. Provocările sunt mari din toate punctele de vedere. În primul rând de la îngrijirea plantației. Deci plantația, ne convine, nu ne convine, stăm cu ochii la Doamne, Doamne, când plouă de ce plouă, când nu plouă de ce nu plouă, când e arșiță de ce e arșiță și depindem un pic de vreme. O plantație bine întreținută îți dă o garanție că vei avea un vin bun. Clar, și o spun cu tărie, vinul pleacă din plantație, deci cu cât sunt strugurii mai sănătoși și noi până acum, mulțumesc lui Dumnezeu, am avut struguri foarte sănătoși și n-am făcut rabat la calitate și la... Cine este consumatorul vinurilor Gramofon? Sunt iubitori de artă, de muzică, de dealul mare? Da, trebuie să recunosc că am foarte multe comenzi în orchestrele de București cu care și colaborez, eu știu, Big Band-ul Radio, Orchestra Simfonică, Filarmonica, în care am colegi care tot timpul sună și vin comenzile și iau de la noi. Dacă da, într-adevăr, iubitorii de artă sunt consumatorii noștri, acum încet vin și în ceilalți, ținând cont de calitatea bună, zic eu, a vinului și nu o spun numai eu, și atunci ne-am făcut o clientelă mai selectă. The Great Hill Society Club, ne poți spune ceva mai multe? Cum s-a născut această idee? Aveam spectacol aici, acum 2 ani, cred că de Ziua Femeii, un spectacol de jazz swing cu Bucharest Jazz Orchestra, în care au fost o grămadă de invitații, Irina Sârbu, Adi Nouri, Ana Maria Roșu, Ana Maria Munteanu, Berti Barbera și alții. Și știind că lui Marcel îi place muzica bună, l-am invitat la spectacol. Și după ce s-a terminat spectacolul, zic, măi, Marcel, îmi place foarte mult această locație. Zic, și mie îmi place la Teatrul Godot. Zic, cine e aici? Păi zic, este George Remeș, care are Teatrul Godot și sub umbrela Teatrului Godot avem și noi spectacol aici. Și păi, cred că ar sta foarte bine picturile mele aici, zic, și eu. Poți să-mi dai? Sigur că da. Am vorbit cu George, s-au întâlnit și așa s-a născut pe lângă Teatrul Godot și The Great Hill Society Club. Ce făceai înainte să fii coproprietarul unei crame în dealul mare? Am fost foarte mult plecat afară. Am fost aproape 10 ani în Italia. Am colindat toată Italia, inclusiv insule,
Nu o știu, cred că mai bine decât o știu în România. După care am fost pe un vas de croazieră, am înconjurat pământul și la stânga și la dreapta și la cercul polar de nord la cercul polar de sud și după care am rămas în țară și am început cu achiziționarea căsuței noastre de weekend care o vroiam așa și lucrurile s-au rostogolit încet, încet. Am achiziționat niște terenuri cu vițe de vie. Dacă prima dată am vrut să fie, o afacere de familie. Da? Copiii mei erau mici atunci și, sincer, am avut temerea, zic, dom'le, dacă or să ajungă la vârsta în care trebuie să aibă o activitate, nu? Vorbind cu colegi de-ai mei care se plângeau că copiii lor au terminat și nu găsesc la slujbă, nu găsesc, zic, o să mă văd ce fac atunci. Zic, măcar dacă nu găsesc și nu găsesc, o să tragă undeva. Încă o să ducă să împingă barca mai departe. Nu prea e cazul acum, pentru că ei sunt foarte bine așa cum sunt. Asta, bineînțeles că pe viitor vor migra și spre cramă, da? În momentul când o să consider eu că mă mai liniștesc și să stau mai mult pe acasă. Dar astea sunt în domenii total diferite. Total diferite, da. Total diferite, da. Deci nu m-am gândit, dacă m-a întrebat cineva în 2010 că o să fac ram, o să fac vin, o să am etichetă, o să am... Nu m-am gândit așa. Dar, repet, viața te duce pe niște căi nebănuite și îți deschide niște oportunități pe care trebuie să le primești cu brațele deschise. Care este instrumentul tău? Toate saxofoanele, inclusiv clarinet. Dacă cineva vrea să te urmărească sau să participe la un spectacol la care ești prezent, unde te pot găsi iubitorii de vin bun? În primul rând, cred că poate să intre pe YouTube. Acolo o să vadă în diferite formule, eu știu, de la Petre Giambașu, la Bucare Jazz Orchestra, la Ștefan Bănică, la Horia Brenciu. Adică am colaborat cu ei. Și eu care credeam că ne vei spune de petrecerile la cramă care se întâmplă pe timpul verii. Așa este, se întâmplă. Primăvară, toamnă. O să se înmulțească, lucrăm la niște spații de cazare. Este ceva foarte frumos, vă spun, în premieră, adică îmi place foarte mult cum iese, cum am gândit totul, cum au lucrat oamenii, vă supravegheați și atunci se vor înmulți activitățile artistice. Un eveniment în premieră care s-a întâmplat la noi, pe lângă celelalte, cu Înfloritul Viței, cu Agurida și celelalte, a fost primul festival Gramophone Jazz and More, în care anul trecut a fost o ediție pilot, nu am avut decât 2 nume. Am avut un trompetist american foarte bine cotat, Sipiagin, a fost și Gramophone Special Crew, o formație nou înființată de mine și de Sebastian Burneci. Și acest gen de festival vrem să-l mărim, vrem să-l facem recunoscut și cunoscut câțiva ani, bineînțeles că totul crește gradual, dar sunt foarte mândru că pot să fac lucrul ăsta și să asociez lumea artistică de brandul Gramophone. Când va avea loc următoarea ediție? Anul trecut a fost pe 8 iunie, probabil tot în luna iunie va fi acest eveniment. Deci fiți pe fază atât pe pagina Gramofon, pagina site-ului Gramofon, social media Gramofon, dar și Wines of Romania. Cu siguranță noi nu vom lipsi nici de data Vă așteptăm aceasta. cu drag, o să fie surprize plăcute, deci nu numai muzica de jazz, o să fie și data de jazz and more, o să fie o grămadă de surprize. A fost absolut superb ceea ce ați realizat anul trecut. Ne-am avut și un webinar în cadrul... Exact, ai fost atunci, da, cu Alexi Piagin și eu am rămas surprins ce cunoștință avea despre vin. Foarte pasionat și cunoscător totodată și iubitor de Chardonnay. A apreciat foarte mult Chardonnay-ul vostru. Și apropo de Chardonnay, având în vedere importanța pe care voi o acordați atât prin intermediul numărului de hectare deținute, cât și etichetele prezente. Vorbeam de Deschidem Vinul Românesc, aveți o etichetă în Carrefour Vals Chardonnay care este foarte, foarte apreciată. Da, așa care este. este secretul Chardonnay-ului de la Gramofon? Secretul Chardonnay-ului este că am gândit de la început, mi-a plăcut acest soi. Sincer vă spun, mi-a plăcut cum sună, pentru că nu eram cunoscător la vremea aia. Mi-a plăcut cum sună Chardonnay și zic că atunci trebuie să facem un vin care să fie pe măsură. M-am documentat un pic și am ajuns la concluzia că ar fi bine să avem mai multe clone. Fiecare clonă are ceva foarte bun.
Unul are miros, o clonă miros, o clonă post-gust, o clonă corpolență. Și atunci am fost la Pepiniere Mercier în Franța, am degustat mai multe clone, că ei au pe fiecare clonă posibilitatea să deguști și am ales 5 din ele și am o clonă care cred că sunt singurul din România, îi spune Musqué, Chardonnay Musqué, e foarte floral, foarte spicy, care de fapt cred că ăsta ne dă un plus când facem cupajele. Și după ce le vinificăm separat, ne întâlnim cu cunoscători și știi că ai fost și tu și cu, eu știu, și ceilalți, Sergiu Nedelea, Achim sau cine a mai fost, și facem cupaje din cele 5. Și cel care ia punctajul cel mai mare va fi fanionul Chardonnay. Asta nu înseamnă că celălalt Chardonnay nu e bun, e foarte bun. Deci Chardonnay-urile noastre mie îmi plac foarte mult. Ce vreau să te întreb pentru cei care nu sunt neapărat cunoscători sau consumatori de vinuri, cum ai descrie tu Chardonnay-ul? Având în vedere că ți-a plăcut numele, cum sună Chardonnay și îți dau dreptate, chiar sună bine, sună într-un fel. Nu e nici foarte scurt, nu e nici foarte lung. Cum ai descrie vinul produs din Chardonnay sau Chardonnay-ul ca și la ce te duce cu gândul când auzi Chardonnay? Acum tu o să zici, la vinul nostru, gramofon, i-am zis vals. Din punct de vedere muzical, să știi că mă duce la un vals. Nu întâmplător s-a numit vals vinul din Chardonnay. Vinul Chardonnay, dar pentru că acolo te duce cu gândul și, într-adevăr, la valsul lui Doga. Dacă ne gândim la gramofon, valsul lui Doga, care e unul dintre cele mai frumoase valsuri, după părerea mea. Alături de cele a lui Chopin, bineînțeles, care inegalabil, dar și izul un pic rusesc, e adevărat, slav, pe care Doga l-a insuflat valsului gramofon, sună foarte bine. Noi am încercat în cadrul webinarului de anul trecut să facem chiar o asociere între vinuri și artiști și melodii, stiluri chiar. Și eu zic că a fost suficient de interesant încât să repetăm experiența, Da. De ce nu. Am vorbit mult de Chardonnay, având în vedere că suntem totuși în dealul mare, iată. Da. Marcel, care este vinul pe care îl consumi acasă cu drag, indiferent de starea sau preparatul pe care le ai la prânz sau cină? Rămâne feteasca neagră, totuși, care e vinul nostru fanion și cred că nu numai al nostru. Cred că, după părerea mea, feteasca neagră este cel mai reprezentativ soi românesc, care, într-adevăr, vinul de fetească neagră se deosebește de celălalt. Adică, cel puțin eu îl recunosc, că dacă îmi dai pruna afumată și pământul ravăn de pădure și de ciuperci și un pic de tabac, eu îl simt imediat de la fetească neagră. Fetească neagră, 100%. Da, da. Cum vezi gramofon peste 10 ani? Sunt foarte optimist. Sincer, sunt foarte optimist și eu asocierea cu Marcel, văd cum a crescut vizibilitatea brandului. În mod sigur se vor vedea și în vânzări și locurile de casare care le facem acolo. Eu cred că o să fie foarte bine. Și copiii vezi implicați? Mai devreme sau mai târziu? Da. Cel mic, Octav. Câți ani au? 26 și 30. Mulțumesc. Da, cel mic Octav are, eu urăsc o limbă foarte bună. Foarte bună și o memorie a vinului și nu a vinului, a mâncărurilor și o privire. Deci aruncă așa cu privirea și cu nasul pe farfurie și îți spune cam ce-i pe acolo, dacă e bună sau nu. Când mi-am dat seama, i-am dat să guste un Sauvignon Blanc de la o cramă la un moment dat, ca să le comparăm, și l-a gustat și a zis, zice, ăsta are muscatotonel în el, un pic. M-am interesat să văd dacă are și avea un 7-8% de muscatotonel, ținând cont că e sub 10 sau sub 15, nu trebuie să-l da, dar avea muscatotonel în el. După care l-am pus și a făcut cursurile cu Sergiu și acum trebuie să recunosc că mă consult cu el, cu vinurile, periodic le degustă și țin cont de părerea lui. În ce domeniu este el acum? El lucrează în IT pe inteligență artificială. Să știi că ar face bine și vinului sau, să zic, industriei, implicarea. Soția mea tot îl bate la cap, dar abia aștept să-mi faci niște roboți ca să înlocuiască munca din vie. Și el a promis că face. Cum vezi vinul românesc? Este un brand de țară sau nu pentru România? Nu vreau să supăr pe nimeni, dar nu avem un brand de țară pentru vinul românesc, din păcate. Ce lipsește? Eu cred că unitatea.
unitatea. Noi trebuie să ieșim, sau punctul meu de vedere, nu mă pricep foarte bine la marketing, sincer, dar eu aș ieși în primul rând cu brandul de România, după care aș ieși cu brandul de dealul mare, Târnave sau un Fatlar. Și într-un final și cu brandul de cramă. Dar eu aș merge foarte mult pe brandul de țară, numai de țară și de regiuni. Nu m-aș complica. Știu că au fost la câteva expoziții în care într-o parte era o cramă, într-o parte era o cramă românească, 2-3 crame. Nu cred că se poate face așa ceva. Noi avem o frică de asociere. Cred că poporul român în general are frică de asociere și stau să mă gândesc de ce nu putem, de exemplu, ca italienii. Am fost în Italia în 1994. Habar n-aveam de vinuri, habar n-aveam de nimic atunci. Deci eram fanciulă, cum se zice. Și impresarul, dacă n-am ajuns în Manduria, a zis, băi, trebuie să vedeți cramă. Ce e aia cramă? Unde se face vinul? Hai să mergem. Și când am văzut asemenea ordine și disciplină și curățenie și cisternele și a fost ceva extraordinar. Revenind acum 2 ani sau 3 ani, m-am dus bineînțeles din nou am fost în Italia, în Puglia și m-am dus din nou la cramă, era și mai mare. Am vorbit cu oamenii care erau acolo, reprezentanți, erau 300 și ceva de asociații. 300 și ceva de asociații. 80% mergea la export. Da? Deci cum s-o înțelege 300 și ceva de oameni, nu știu, că noi nu înțelegem 2 sau 3. Dar asta a fost șansa lor ca să răzbată. Cu Primitivul de Manduria, bineînțeles. Iată de ce Primitivul din Manduria este în toată lumea. Sigur că da, și apreciat din ce în ce mai cunoscut. Puglia a crescut foarte mult ca destinație gastronomică. Da. Apropo de asociere, Marcel Vulpoi este un contabil extraordinar. Bine, pe lângă un foarte bun expert în marketing, s-a dovedit în ultimii ani de zile, având în vedere succesul cramei. Cât e business și cât e afaceri de familie? Acum? Da. Gramofon Wine? Da. Afacere de familie nu mai e. Odată ce m-am asociat, e afacerea familiilor noastre. De ce nu? Da. De fapt, suntem suntem foarte asemănători. El are 2 băieți, eu am 2 băieți, deci... Aici vreau să ajung. Da. Viziunea este împărtășită și din punctul tău de vedere de către Marcel Vulpoi? Cred că da. N-am discutat niciodată dacă vrem să ne transformăm într-o familie mai mare. Implicarea dar afacerea Gramofon cu siguranță va merge înainte și va merge bine. Trebuie să meargă bine. În urmă cu câteva luni de zile am ajuns la cramă când se lucra intensiv la zona unde va avea loc micul dejun, la camere, la mulți au și glumit pe seama noastră, că deranjam oamenii de la lucru. Câte camere vor fi? 16. 16 camere. Și când putem să ne facem planuri pentru un weekend în dealul mare la Gramofon? Sperăm destul de curând. Dacă reușim, eu știu, în aprilie să deschidem, pentru că suntem la final, punem obiectele sanitare, avem un pic de aranjat prin curte, o terasă care o să fie absolut superbă și cu priveliște extraordinare. Cea din spate? Da, cea din spate și cu o bucătărie. Vrem să facem piscină, am cumpărat ciubăre, saună, deci suntem în grafic. Le-am văzut, sunt absolut foarte frumoase, foarte frumoase. Absolut superbe. Da, deci sperăm în funcție și de cât de repede reușim să ne mișcăm cu autorizațiile, pentru că ținând cont de ce s-a întâmplat, din păcate și din nefericire, vrem să fim cu toate în regulă din toate punctele de vedere. Următorul eveniment, la cramă, când va avea loc? Păi, în Floritul Viței de Vie, ca de obicei, facem o degustare câmpenească și cu ceva. În ce lună? Probabil că în aprilie-mai. Da. De pe acum vă invităm, cu siguranță și Marcel vă invită, dar vă mai aducem noi aminte, atât pe canalele social media Wines of Romania, cât și pe canalele Cramei Gramofon. Îți tare mulțumesc, Marcel, pentru dialog. Eu mulțumesc și vă așteptăm cu drag, într-o experiență gastronomică foarte bună și artistică. Și culturală, zic eu, pentru că până la urmă sunteți și un ambasador al culturii, al artei, având în vedere muzica, tablourile frumoase, atenția acordată acestei zone care nu face altceva decât să pună și mai bine în valoare vinul românesc. Așa este. Ce e un pahar de vin fără o muzică în spate? Da. Deci, iată. Nici nu pot decât să închin în cinstea acestui mesaj la cât mai multe și mai reușite proiecte
16 camere să devină 32 în următorii 5 ani de Doamne zile. ajută! Doamne ajută! Și vinul să fie cel puțin atât de bun cum este acum. O să fie și mai bun. Vă garantez. În 2024, fain așa ca voi, având în vedere că acesta este primul episod al podcastului Wines of Romania din acest an. Mulțumesc! Și încă o dată și îi degustat, așa cum am zis mai devreme. Dragilor, vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Mulțumim partenerilor noștri Deschidem Vinul Românesc, program național dezvoltat de Carrefour România. Ne vedem data viitoare cu un nou episod Wines of Romania Podcast.